Vlad Pop este un clujan incredibil, care face lucruri incredibile. Recent, el ne-a invitat la un cheesecake la o cofetărie din Cluj-Napoca, urmând ca banii adunați în acea zi să fie donați de proprietarii cofetăriei unor copii care au probleme, cu boala pe de o parte și cu finanțele pe de alta. Părea o acțiune lăudabilă într-o zi toridă de vară, când multă lume este plecată pe țărmuri, la bunici, la munte. Totuși, mesajul ne-a atras atenția prin căldura lui, nefiind agresiv, era doar o simplă invitație. Aceasta făcea însă parte dintr-un întreg mecanism de ajutorare a celor mai puțin norocoși, cu o poveste care trebuie spusă. Asociația Păsări care, da, nu ajută păsări, ci doar oferă aripi unor oameni care nu se descurcă fără, adună bani pentru a-i da unor copii bolnavi. 500 de lei pe lună pentru 100 de copii, adică la începutul fiecărei luni, Vlad Pop trebuie să vireze 10.000 de euro celor care au nevoie. E o goană nebună. În octombrie 2023 nu aveau niciun ban în cont, în ianuarie aveau doar până în martie și tot așa, acum au până în octombrie. Vlad organizează evenimente împreună cu diferite firme. Este speaker motivațional la companii prospere, este ultramaratonist și ar face multe, niciuna dintre activități nefiind considerată o povară. La vârsta de 14 ani a intrat ca voluntar într-o secție de pediatrie oncologică. Ce făcea acolo? Timp de 2 ore povestea cu copiii, desena împreună, le explica ce știe el despre căderea părului ori amputarea unui membru. Acum are 38 de ani și ne poate raporta că a ajutat în jur de 800 de copii. Timp de 8 ani a fost voluntar la Asociația Magic. Aici a participat la tabere, a vândut baloane în mall-uri, această ultimă acțiune făcându-l să plângă în fiecare zi. I se părea că nu aduce niciun rezultat concret. A fost mai bine că i-am reamintit că aducea zâmbete pe fața tuturor, dar mai ales a copiilor care pășeau țanțoși alături de mămici la cumpărături cu un animal umflat ținut de sfoară. La un moment dat și-a dat seama că poate alerga. Atunci a avut o revelație. Poate ajuta în acest mod copiii. A început cu mici alergări în pădurea Hoia din Cluj, propunându-și apoi distanțe din ce în ce mai lungi, trasee din ce în ce mai grele, în țară, ori în Africa de Sud, Hong Kong, Scoția, Canada, acumulând un număr impresionant de kilometri. În 2018 a cunoscut-o pe Angie, o fetiță bolnavă care își dorea să ajungă medic oncopediatru. Oare cum să o ajute? A decis să se înscrie la cea mai grea cursă de alergare din lume. În astfel de situații ai nevoie de echipament, de bani de drum și de mult curaj. Dacă Angie poate, eu de ce nu aș putea, s-a întrebat el. Și citeam cartea aceasta despre o cursă de 620 de kilometri la minus 50 de grade, trăgând o sadie după tine de 40 de kilograme, de la cercul polar până la Oceanul Arctic. Și pur și simplu mi s-a făcut frică, am zis, Doamne Dumnezeule, nu-i posibil așa ceva. Mine. Și în același moment cele două povești s-au unit. Am zis, asta este cursa suficient de nebună ca să inspire oamenii să doneze pentru Angie. Și așa a pornit visul meu de a alerga la cel mai dur ultramaraton din lume. Le-am scris organizatorilor, le-am zis, hei, salut, sunt Vlad de la Cluj, nu am niciun fel de experiență în astfel de curse, n-am mai alergat niciodată mai mult de 160 de kilometri, dar vreau să fac asta pentru educația 100 de copii cu cancer din România, să strâng bani. Pe vremea aceea încercam să strâng 120.000 de euro. Și să o ajut pe Angie și pe alți 99 de copii. Și, spre surprinderea mea, organizatorii mi-au răspuns și au zis, da, sigur, te primim, dar trebuie să îndeplinești niște condiții, trebuie să îndeplinești un set de echipament necesar și să te antrenezi. Și asta se întâmpla în iulie 2018, cred. În 18 a fost cursa, așa? Da. În decembrie și între decembrie și februarie sau așa ceva. Da, exact. Deci eram în tabără, în iulie 2017 le-am scris organizatorilor și aveam la dispoziție 6 luni de zile să mă antrenez pentru cel mai dur ultramaraton din lume. Și așa că am început să-mi cumpăr un butoi cu apă cu gheață, să stau în apă cu gheață pe balcon, am căutat sponsori care să mă ajute cu echipament, pentru că aveam nevoie de o sanie, avem nevoie de sac de dormit și de multe alte lucruri. Și am început să alerg ca nebunul dezbrăcat prin Cluj,
am fost în retezat, în făgăraș, oriunde găseam zăpadă, mergeam să mă antrenez. Pentru că cel mai frig la Cluj a fost minus 10 grade. Cum puteam eu să mă pregătesc pentru minus 50 de grade? Și după 6 luni, alături de alți 20 de alergători, era și Vlad acolo, singurul român, să participe la cursă. Între timp ai căutat și sponsori care să, în afară de cei care ți-au acordat echipamentul, dar sponsori care să contribuie cu bani la asociația Magic pe vremea aceea. Da, să doneze pentru Angie, pentru burse. Angie. Și reușisem să strâng suma necesară de 120.000 de euro, doar trebuia să mai alerg. Și singura mea dorință era să ajung la finish. Nu doream să... nu mă interesa poziția, doar vreau să-mi duc la bun sfârșit misiunea. Și după 35 de ore am ajuns la finishul cursei, primul, am dormit o oră pentru că era atât de frig încât mi era frică să mă culc, să stau, să dorm. Dacă nu știți, cursa aceasta presupune să fii independent, adică nu te ajută nimeni cu nimic. Tu trebuie să sapi cu o lopată, o gaură în zăpadă să dormi. Să ai toate echipamentele, să ai apă, să ai tot ce tu trebuie să stopezi zăpadă, să-ți faci apă, tu trebuie să decizi. Și doar 20 de tineri din toată lumea. Da, și toți erau din forțele speciale, din 7 deșerturi, care mai alergau și toți cu experiență. Și eram eu, Vlad, din Cluj, nimeni nu știa, nimeni. Te-ai simțit cumva singur? Cu cine te-ai dus totuși? Ai avut o echipă acolo? Nu am avut nicio echipă. Singur te-ai dus, te-ai cazat undeva și pe urmă te-ai prezentat la start. Da. Practic, organizatorii se întâlnesc cu tine în Whitehorse, care e un oraș din nordul Canadei, și acolo se pun la punct detaliile și apoi se pleacă cu 2 mașini sau 3, se pleacă către oceanul, către cercul polar. Și de acolo luăm startul. Dar pe traseu sunt doar 2 medici din forțele speciale care te supraveghează. Pentru că au fost cazuri în care au fost degerături sau... au probleme cu inima sau panicate, este posibil, nu? Da. Sau, și erau 2 medici care vă așteptau în locurile de oprire să vă verifice starea de sănătate. Și pe traseu, pentru că cel mai mare dușman din cursă este mintea ta. Eu am început să văd oameni în loc de copaci, am început să văd animale care te mă înconjurau și veneau spre mine, și atunci trebuie să fii foarte stăpân pe mintea ta, să știi, să faci diferența între ce îți spune mintea și ce este realitatea. Probabil că așa este în orice sport, mă gândesc, care este făcut independent, îl faci singur, cum ar fi tenisul, de ce nu, cum ar fi, probabil că există metode prin care mintea noastră percepe ajutor cumva din afară. Bun, te-ai postat la start, la cercul polar și ai început să alergi, erai printre ultimii, începeai să studiezi pe ceilalți, ce ai simțit atunci? Nu m-am simțit niciodată singur. Mi se pare că toată energia oamenilor, toate rugăciunile, toate mesajele pe care oamenii mi le-au transmis, le simțeam acolo la start și am urmat strategia. Strategia mea a fost să respect un anumit tempo de alergat, să mă opresc la fiecare 4 ore să mănânc, pentru că aveam o mâncare deshidratată peste care trebuia să torn apă caldă și să mănânc din mers, pentru că cu cât te oprești mai mult, cu atât pierzi mai multă căldură. Și atunci totul trebuia să se petreacă cât mai repede, cu putință. Și la un moment dat eram printre primii, dar nu a fost un scop în sine, a fost pur și simplu strategia... Doar să termini, te-ai gândit, doar cumva să-ți rezervi toată energia astfel încât să termini cursa. Da. Fiecare concurent a venit cu o misiune acolo, cu o cauză. Unii alergau pentru ei, unii alergau pentru medalie, eu alergam pentru Angie și ceilalți copii, dar asta mi-a dat un plus de energie, o motivație în plus. Și ziua a trecut mult mai ușor, noaptea a fost cel mai greu, pentru că atunci, din cauza oboselii și a deprivării de mâncare, creierul tău distorsionează realitatea. Țin minte și acum am văzut-o pe mama în aurora boreală, chiar dacă era la mii de kilometri distanță.
Alții au văzut un lup care îi ataca sau un alt prieten alergător a văzut un oraș întreg acolo în Infernul Alb și toate lucrurile acestea te fac să te îndoiești de tine. Ești suficient de bun. Deci cum era, alergați doar ziua sau și noaptea, sau era noapte tot timpul? Explică-ne puțin, că noi nu știm. Da. N-am fost acolo și probabil că nu știu dacă, nu spunem nu, dar nu știm dacă se va întâmpla. Da, Era noapte tot timpul, 2 ore lumină sau cum ai prins timpul acolo? Vremea. În februarie-martie, la Oceanul Arctic, este foarte puțină zi. Adică soarele răsărea pe la 10 și apunea pe la 5. În rest, aurora boreală te călăuzea, frigul care te făcea să te simți ca un nimic, simțeam cum 1.000.000 de ace îmi străpun corpul și au fost temperaturi de minus 50 de grade, pur și simplu hainele mele și sacul meu de dormit s-au creponat, s-au făcut și-au pierdut din calități. S-au întărit. Da, exact. Și nu prea vrei să dormi în condițiile acelea. Este sentimentul acesta de neputință pe care l-am simțit și faptul că alergi sau mori. Asta era singura modalitate acolo. Deci se alerga o zi, apoi urma 100 de kilometri, mă gândesc. Se alergă non-stop. Non-stop se fac 600, deci când poți te duci și alergi. Incredibil. Aveai un GPS pe care îl urmăreai? Cum știai traseul? Da, aveai un GPS, aveai un dispozitiv de urmărire pe care l-aveai montat pe echipament. Organizatorii așa știau unde sunt și aveai și un dispozitiv tu să te orientezi. Scopul a fost să ajungi din punctul A în punctul B în cât mai scurt timp. Fiecare avea o strategie a lui, fiecare dormea. Atunci când simțea nevoia. Da. Animale sălbatice n-ați văzut niciunde? Am văzut foarte multe animale sălbatice. Da. Pașnice. Am văzut un lup, am văzut un un mus, care este un cerb cu coarne foarte mari. Da. Elan. Și care recomandarea a fost să evităm, adică să nu ne apropiem pentru că este foarte teritorial. Așa, am văzut un urs polar, dar doar în mintea mea, căprioare, dar cel mai frumos moment a fost o clipă în care m-am întâlnit cu un iepure pe marginea unui drum de gheață și nu mai văzusem pe nimeni de o zi întreagă și acel iepuraș a fost singura vietate din acea zi pe care am văzut-o și pur și simplu m-am oprit și m-am uitat în ochile acelui iepuraș și parcă acel iepuraș eram eu și parcă acel iepuraș... Ați făcut schimb de energie, cum da, ar veni. Da, a fost un moment foarte unic în care m-am uitat în ochii iepurelui și m-am regăsit cumva acolo înfrigurat, speriat, singur și totuși puternic în ținutul acela. Cât reușeai să alergi într-o zi? În jur de 100 de kilometri în medie pe zi. Depinde cât de frig era. Strategia mea a fost să dorm în primele zile mai mult și apoi să dorm mai puțin spre final. Pentru că înainte de a ajunge la Oceanul Arctic trebuie să urci un munte. Deci în primii 200 de kilometri ai undeva la 3000 diferențe de nivel, nu e plat. Și acolo am încercat să-mi păstrez cât mai multe resurse, să mănânc bine, să mă hidratez bine și apoi spre final, când m-am apropiat în ultimele 2 zile și respectiv ultima zi de Oceanul Arctic, totul este desprins dintr-o poveste. Pur și simplu cerul se unește cu pământul. Este un alb infinit, pe cât de frumos este, pe atât de primejdios este. Temperaturile sunt mai scăzute, vântul e mai puternic, nu ai niciun refugiu și trebuie doar să-ți găsești forța mentală să termini. Și ai găsit-o și ai ajuns la finish. Ce s-a întâmplat acolo când ai ajuns? Cine te aștepta sau cum era? Cum a fost acolo? Apoi m-au așteptat organizatorii, a fost o bucurie
am început să plâng pentru că era un amestec de fericire și bucurie și practic toți copiii care luptă cu o boală gravă, nu doar cancerul, ei au fost de fapt motivația mea. Acea voce care îmi spunea nu ai de ce să renunți. Un copil care suferă de cancer este un an de zile în spital. El se plânge de asta. Tu ce motiv ai că te dor picioarele o zi sau două? Ai o scuză suficient de bună ca să renunți. Și punându-mi această întrebare, mi-am dat seama că eu nu am de ce să mă plâng. Durerea mea nu se compară cu durerea de la radioterapie sau de la chimioterapie. Și atunci primeam o altă doză de energie și copiii au fost ancora mea. Ai repetat experiența în 2023? Am repetat experiența, da, ultima cursă la care am participat, care a fost probabil și ultima cursă acolo, pentru că s-a încheiat un capitol. Am plecat înapoi să termin ceea ce nu am încheiat, pentru că am avut degerături și pe la kilometru 300 organizatorii m-au scos din joc și atunci ultima mea cursă a fost să completez ceea ce nu am terminat. Și eram motivat, reușisem să strâng... Cu experiență deja, Da. poate mai bine echipat, de ce nu? Exact. Mult mai bine echipat, mult mai mănuș, mult mai bine, pentru că avusesem degerături la mâini și de asta mi-era teamă. Și totul a mers bine până la kilometru 400, când am ajuns la Inuvik. Acolo m-am odihnit, am făcut un duș cald, pentru că era singurul punct unde era o cabană, punctul de control. Și dimineața organizatorii au spus că trebuie să mă retragă din cursă pentru că nu sunt apt mental să termin cursa, că am probleme mentale și nu sunt bine. Și am zis, cum? Sunt bine, am dormit, sunt motivat, știți de ce am venit aici, sunt convins că termin cursa, am trecut de ce a fost mai greu, mai am 144 de kilometri sau cât mai aveam și organizatorii zic, nu, noi am decis să te retragem din cursă. Și am zis, bine, ok, le-am dat GPS-ul și am zis, eu mă duc singur până la Oceanul Arctic. Și mi-am scos dispozitivul de navigație prin satelit și am început să merg în direcția aceea. Și toată lumea a rămas mască, că nu se așteptau să o iau așa singur în infernul alb. Și au chemat poliția. Au chemat poliția și au spus că îmi pun viața în pericol, că mă duc singur către finish. Și a venit poliția și m-a băgat în după și m-au dus la spital și mi-au făcut analize de sânge și analize de urină și toate analizele posibile. Și a fost așa de fain pentru că uneori Dumnezeu îți aduce în cale oamenii potriviți. Și medicul care mi-a făcut testul psihologic și toate analizele era și el ultramaratonist. Era un tânăr de vârsta mea și am început să vorbim despre competiții și despre la ce curse e fain să mergi și asistentele m-au hrănit ca și cum aș fi fost un cetățean canadian, adică nu am simțit niciun fel de rasism sau discriminare, pur și simplu m-au văzut ca un egal. Și după 4 ore au venit rezultatele, corpul meu era bine, mental eram bine și medicul a spus poate participa. Organizatorii nu au niciun motiv să-l retragă din cursă. Și așa că organizatorii au trebuit să-mi dea sania înapoi. Și le-am zis, știți, dacă acum am avut un motiv să alerg să termin cursa pentru copii, acum mi-ați mai dat unul să vă arăt că eu sunt mai puternic decât voi și că am să termin cursa asta fără ajutorul vostru. Și organizatorii au zis, dacă pleci de la spital, ești pe cont propriu, nu te ajutam cu nimic. M-au lăsat singur, nu mi-au dat niciun fel de suport, dar toată energia aceea, toată energia aia negativă pe care am simțit-o, am transformat într-o energie pozitivă. Și am zis, nu o să mă opresc să alerg până la finish, doar să le demonstrez că-s mai puternic. Și te-ai dus să-i lua sania? Și mi-am luat sania și mi-am găsit direcția, drumul potrivit și m-am dus către finish. Și
atunci, de fapt, pentru mine a început cursa adevărată. Când știam că nu am niciun fel de cale de întoarcere. Când știam că singura mea direcție este înainte. Și după, nu știu, 48 de ore, cred că după 48 de ore, am ajuns la finish. A fost cel mai greu lucru pe care l-am făcut. M-am simțit cel mai aproape de moarte, singur acolo, noaptea, la temperaturi de minus 50 de grade. Țin minte și acum că mai aveam un sul de hârtie igienică și din cauza frigului flacăra nu arde, nu este flacără și era așa, mocnea hârtie igienică. Și eu stăteam acolo ca un iepuraș speriat lângă flacăra aia minusculă, încercând să absorb cât mai multă energie și nu m-am simțit niciodată singur. Asta a fost foarte interesant. Chiar dacă eram singur, toate gândurile oamenilor le-am simțit acolo și nu știu, m-au încălzit și mi-au dat putere să merg mai departe. Și la finish toată lumea mă aștepta, m-au felicitat, am dat mâna cu organizatorii, ne-am făcut poze, m-am pus la somn și dimineața toată lumea a plecat și m-au lăsat acolo la Oceanul Arctic. Și a mai rămas doar o mașină cu Martin, organizatoriu, și cu Stuart și au zis că vor să discutăm despre ce s-a întâmplat. Despre toată situația, cu spitalul, cu luatul GPS-ului, cu faptul că nu m-au ajutat și am zis, eu nu vreau să discut nimic cu voi. Doar să mă duceți înapoi? Doar să mă duceți la aeroport și să mă duc acasă și să nu vă mai văd în viața mea. Eu mi-am terminat misiunea, am alergat, mi-am ținut promisiunea, am alergat pentru copii, am strâns suma, mi-am încheiat treaba aici, nu mai vreau să fac nimic. Și organizatorii au chemat din nou poliția acolo, la Oceanul Arctic. Recalcitrant, nebun. Nebun, că vrea să influențeze echipa, că vrea să îi facă pe ceilalți alergători, să le spună ce s-a întâmplat, să influențeze negativ. Și au plecat toți și m-au lăsat acolo. Și eu eram cu trollerul, cu bagajul, cu Sania, cu toate. Mergeam acolo prin Taktayaktak, care era orășelul acela micuț de la Oceanul Arctic. Mergeam singur și oamenii ieșeau la stradă și mă salutau. Hei, bine ai venit la noi în sat, la Taktayaktak. Ce frumos! Și un băiat din sat a zis, hei, salut, ai nevoie de ajutor? Și eu căutam o cazare, că nu aveam pe nimeni acolo. Și am reușit să găsesc la o doamnă, cred că o chema Brenda, era o localnică care avea un Airbnb acolo și i-am spus povestea mea, i-am spus că vin de la Cercul Polar și că am alergat 620 de kilometri și am stat la povești și a rămas foarte impresionată de povestea mea și de faptul că alerg pentru copii și m-a cazat la ea și mi-a dat langoșe din Transilvania de la o prietenă de-a ei care a vizitat-o și le avea în congelator. Și am mâncat magiun de prune cu langoșe din Transilvania. Deci eram ca în filmele cu proștii. Deci o prietenă de ei era din Transilvania, acolo, la Cercul Polar. Extraordinar. Da. Apoi, ca să încheiem acest tablou al curselor arctice, 6633 se numesc. Da, exact. În 2021 au fost suspendate, iar tu vroiai din nou să mergi să participi. Și ți-ai luat ce să zic, că nu era nici sanie, nici căruță, nici car, nu era nimic, erau 4 lemne legate una lângă alta cu 2 roți, ți le-ai legat de talie și ai demarat o cursă către Constanța. Ziarele de la Cluj și de la Constanța atunci au scris despre tine, ai primit tot felul de felicitări de la tot felul de oameni importanți ai acestei țări. Cum a fost cursa pe jos cu Sania Imaginară în 2021 și dacă ți-ai atins din nou obiectivele, adică dacă ai adunat banii la care te-ai gândit că o să-i aduni pentru copii? Da, inițial provocarea aceasta a venit cu întrebarea, ok, suntem în pandemie, dar cancerul nu așteaptă, boala nu are pauză, nu are vacanță, trebuie să facem ceva pentru copii. Și găsisem alți 100 de copii pe care să ajutăm să meargă la școală și trebuia să strâng alți 600.000 de lei. Și am zis, bun, nu putem merge la Oceanul Arctic, unde în România putem alerga? Și singura distanță egală a fost de la Cluj la Constanța.
620 de kilometri. Și a fost o experiență atât de copleșitoare. Avem o țară așa de frumoasă și oameni care m-au însoțit pe drum și m-au ajutat. Țin minte că eram la Agnita, eram cu Sania după mine, mergeam prin sat și o bătrânică m-a oprit și am început să vorbim, m-a întrebat ce fac, mi-am spus povestea și a fost așa de impresionată că mi-a adus un măr și o apă și un borcan de zacuscă, că au zis că e cale lungă până la Constanța, să mănânc bine. Și apoi m-a prins din urmă cu bicicleta și mi-a adus 100 de lei din pensia ei mică și mi-a spus: știi, Vlad, eu nu am o pensie mare, dar vreau să donez ăștia 100 de lei să-i pui acolo la copilaj. Apoi, lângă Râșnov, m-am întâlnit cu un alt domn în sat care mi-a luat apă, pentru că apa din fântână din sat nu era bună și eu nu aveam altă sursă de apă. Și m-a invitat la el în casă și mi-a cumpărat ciocolată și am zis că o să ne revedem. Apoi la Constanța, aproape de finish, o doamnă m-a așteptat câteva ore doar să mă îmbrățișeze și să-i spună că a rămas foarte impresionată de povestea mea. Și că este alături de tine până la urmă. Da. Și tot felul de oameni pe care am întâlnit în cale și care mi-au dat speranța că încă România mai are bunătate. Nu e așa că e un om grozav, a mai adăugat Modest că schimbarea vine atunci când acționăm împreună. Asociația Păsări apreciază toți colaboratorii de până acum, companiile, dar și oamenii simpli. De pe site-ul galantom.ro a strâns 23.000 de lei într-o lună. Acolo, după ce îți faci cont, poți dona ziua ta de naștere, mai ales pentru cazurile în care nu prea ai nevoie de nimic important. Prietenii care se gândesc să cumpere un cadou pot dona anumite sume de bani care vor ajunge prin burse lunare la copii. Aveți încredere în Vlad Pop, l-am verificat. Toată viața lui se învârte în jurul copiilor bolnavi, care, deși suma pe care o primesc este mică, devin mai încrezători, iar investiția în ei nu este o greșeală. Este un nebun frumos din Cluj. Ce bine că maratonistul mai poate alerga multă vreme de acum înainte. Haideți să cumpărăm împreună kilometri de speranță de la el.